Conacul tăcut ascundea o durere care de luni întregi paralizase viața unei întregi familii. Dar totul a început să se schimbe când o nouă bonă a trecut pragul, având în bagaj doar curaj și un caiet colorat. În fața unor copii marcați de pierdere și a unui tată cufundat în doliu, ea a îndrăznit să facă ceea ce nimeni nu avusese puterea să încerce. Și ceea ce părea doar o altă încercare a devenit scânteia unei transformări pe care nimeni nu o credea posibilă. Dacă această poveste v-a captivat, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să ne spuneți din ce oraș ne urmăriți, continuând. Liniștea care plutea peste conacul familiei Albu, din cartierul Primăverii din București, era atât de densă încât părea să fi devenit parte din structura locului. Coridoarele enorme cu podele reci, ferestrele care dădeau spre grădina impecabil îngrijită, mobila scumpă și neatinsă, totul acolo purta greutatea unei absențe pe care nimeni nu îndrăznea să o menționeze. Era ca și cum timpul înghețase din acea zi fatidică, de aproape un an, când Eliza Albu a plecat într-o călătorie de afaceri și nu s-a mai întors niciodată. Eduard Albu, unul dintre cei mai de succes antreprenori din Transilvania, continuă să-și extindă imperiul de dezvoltări imobiliare cu aceeași eficiență ca întotdeauna. La 42 de ani își menținea postura rigidă, costumul impecabil călcat și barba mereu bine îngrijită. Nimic din înfățișarea sa nu trăda haosul care se instalase în viața sa personală. Doar ochii, dacă cineva îi observa îndeaproape, revelau nopți nedormite și o durere profundă pe care refuza să o recunoască. Triplele Elena, Beatrice și Laura, de doar 6 ani, nu aveau aceeași abilitate ca tatăl lor de a disimula. De la plecarea mamei lor, fetele se transformaseră în mici umbre ale ceea ce fuseseră. Nu dormeau, nu zâmbeau, nu se jucau. Coșmarurile erau constante, țipetele nocturne răsunau prin conac și niciunul dintre medicii, psihologii sau dădacele pe care Eduard le-a angajat nu a reușit să facă o diferență. Ultima dintre ele a rezistat doar 3 zile înainte de a pleca plângând, spunând că acea casă era bolnavă de tristețe și că ea nu avea structura necesară pentru a gestiona copii atât de tulburați. În acea dimineață de toamnă, Eduard se pregătea să intervieveze a 12-a candidată la postul de dădacă în mai puțin de un an. Doamna Ivona, guvernanta severă care gestiona casa de mai bine de un deceniu, nu-și ascundea scepticismul. Domnule Eduard, sunteți sigur că nu ar fi mai bine să trimiteți fetele la un internat, poate cu profesioniști specializați? Eduard și-a ajustat cravata în fața oglinzii, fără a o privi pe guvernantă. Nu mă voi despărți de fiicele mele, doamnă Ivona. Ele și-au pierdut deja mama, nu le voi lipsi și de tatăl lor. Guvernanta a oftat, aranjând compulsiv pernele de pe canapea. Candidata care vine astăzi are referințe. Conform agenției, este licențiată în pedagogie de la Universitatea din București, cu specializare în educația timpurie. Nu are multă experiență practică, dar încă una care va rezista 3 zile, a murmurat guvernanta, îndepărtându-se pentru a o supraveghea pe doamna Iulia, bucătărea sa, care pregătea micul dejun pe care triplele probabil nu-l vor atinge. La ora 9 fix, soneria a sunat. Domnul George, șoferul și îngrijitorul proprietății, a condus vizitatoarea în sufragerie, unde Eduard o aștepta în picioare, cu mâinile în buzunare, încercând să pară liniștit, o stare pe care era departe de a o simți. Cecilia Rădulescu a intrat în cameră cu pași timizi, dar hotărâți. Nu era ceea ce se aștepta Eduard. La 28 de ani, nu avea nimic din înfățișarea severă și profesională a celorlalte candidate. Purta o rochie simplă, înflorată, părul creț prins într-un coc modest și avea doar o geantă de piele uzată și un caiet cu copertă colorată. Ochii ei, de un căprui profund, păreau să absoarbă fiecare detaliu al camerei luxoase, fără a demonstra intimidare. Bună dimineața, domnule Albu! Sunt Cecilia! Vocea ei avea o cadență blândă, aproape muzicală. Eduard i-a strâns mâna întinsă, observând bătăturile de pe degete, mâini de om muncitor. Vă rog să vă așezați, a indicat el canapeaua. Agenția m-a informat că sunteți pedagog. Da, am absolvit acum 3 ani. Am lucrat într-o școală publică din suburbiile Bucureștiului de atunci, dar recent am avut nevoie de un loc de muncă mai bine plătit. Nu și-a cerut scuze și nici nu a părut jenată să menționeze banii, ceea ce l-a surprins pe Eduard.
Celelalte candidate vorbiseră despre vocație și dragoste pentru copii, evitând să menționeze salariul generos pe care el îl oferea. Și de ce ați părăsit locul de muncă anterior? Mama s-a îmbolnăvit, locuiește în Sibiu, în Transilvania, și are nevoie de tratament continuu. Cu ce câștig ca profesoară nu o pot ajuta cum ar trebui. Din nou, onestitatea directă. Edward s-a trezit dând din cap, apreciind lipsa ocolișurilor. Agenția v-a explicat situația fiicelor mele? O sclipire de empatie a trecut prin ochii Ceciliei. Mi-a explicat că sunt triple, că și-au pierdut mama acum un an și că au prezentat dificultăți de somn și probleme comportamentale. A menționat că mai multe dădace au încercat și au renunțat. Și asta nu vă sperie? Cecilia s-a uitat la caietul ei colorat și apoi la Edward. Domnule Albu, la școala unde lucram, am avut elevi care proveneau din familii devastate de viciu, de violență, de sărăcie extremă. Copiii care au fost martori la lucruri pe care niciun copil nu ar trebui să le vadă. Și totuși am reușit să ajung la ei, nu pentru că sunt specială, ci pentru că înțeleg că în spatele fiecărui comportament dificil există o durere, o frică sau o cerere de ajutor. A făcut o pauză, privindu-l direct în ochi. Fiicele dumneavoastră suferă și asta nu mă sperie. Mă motivează să le ajut. Dacă îmi veți da o șansă, promit că voi face tot posibilul să le readuc puțină lumină. Edward a simțit ceva ciudat în piept, ca și cum un nod care stătuse acolo de luni de zile s-ar fi slăbit puțin. Înainte să poată răspunde, un zgomot de sticlă spartă, urmat de un țipăt ascuțit, a venit de la etaj. Elena! S-a ridicat el dintr-o săritură. Cecilia l-a urmat pe scări fără ezitare, în camera tripletelor, un spațiu enorm decorat cu tot ce și-ar putea dori fetele de 6 ani, dar ciudat de lipsit de viață. Cele 3 fete stăteau în colțuri diferite. Toate purtau aceeași rochie albastră deschisă, dar expresiile lor erau distincte. Elena, cea mai hotărâtă dintre cele 3, era lângă fereastră, cu cioburi de sticlă în jurul picioarelor goale. Beatrice, așezată pe podea cu o carte închisă în poală, privea în gol cu o expresie absentă. Laura, cea mai sensibilă, era ghemuită în patul ei, plângând în tăcere. Ce s-a întâmplat aici? Vocea lui Edward a ieșit mai severă decât intenționa, făcând-o pe Laura să plângă mai tare. Eu am spart, a spus Elena, sfidătoare, deși buzele îi tremurau. Am spart pentru că am vrut. Edward a respirat adânc, închizând ochii pentru un moment. Când i-a deschis, a văzut că Cecilia se așezase deja în genunchi lângă Elena, ignorând complet cioburile de sticlă. Bună, Elena, eu sunt Cecilia. Ești supărată astăzi? Întrebarea, rostită pe un ton casual, ca și cum ar fi comentat despre vreme, a luat-o pe fată prin surprindere. Cum îmi știi numele? Ești cea care are gropița în partea stângă când faci botic, ca acum. Cecilia a zâmbit, arătând spre propria față. Sora ta, Beatrice, are ochii un pic mai alungiți, iar Laura are alunița aceea pe bărbie. Cele 3 fete au privit-o cu surprindere. Nici măcar dădacele care rămăseseră mai mult timp nu le puteau diferenția atât de ușor. Ce era vaza asta? A întrebat Cecilia blând. Mama a adus-o dintr-o călătorie, a murmurat Elena, și pentru prima dată a apărut cu adevărat o fetiță de 6 ani, mică și vulnerabilă, înainte să plece pentru totdeauna. Edward a simțit că îi se strânge stomacul. Nimeni din casă nu vorbea despre Eliza. Era ca un acord tacit. Psihologii recomandaseră contrariul, dar el pur și simplu nu reușea. Era mai ușor să acționezi, ca și cum trecutul ar putea fi închis într-o cameră, departe de ochi și de inimi. Spre surprinderea sa, Cecilia nu a schimbat subiectul și nici nu a oferit consolare goală. Înțeleg. Ai spart-o pentru că ești supărată că a plecat sau pentru că voiai să simți că o parte din ea este încă aici? Întrebarea a amuțit chiar și plânsul Laurei. Elena a privit-o pe Cecilia ca și cum ar fi fost o extraterestră, vorbind o limbă până atunci necunoscută, dar cumva inteligibilă. Nu știu, a răspuns ea în cele din urmă, cu o onestitate rară. Cecilia a dat din cap, ca și cum ar fi fost cel mai firesc răspuns din lume. Uneori chiar nu știm ce simțim. Totul este amestecat aici înăuntru. A atins-o ușor pe propriul piept, ca o furtună care răvășește totul. A fost rândul lui Beatrice să se manifeste. Vocea ei aproape o șoaptă. Nu putem dormi. Cecilia s-a întors spre ea cu aceeași privire blândă și atentă.
De ce vă este frică atunci când închideți ochii? Că totul se va sfârși în timp ce dormim, a răspuns Laura cu o înțelepciune care nu se potrivea vârstei sale. Cum s-a sfârșit cu mama? Edward a simțit o strângere în piept atât de puternică, încât aproape că nu putea respira. Nu-i trecuse niciodată prin minte că asta le ținea pe fiicele sale treze noapte de noapte, frica că lumea se va prăbuși din nou în timp ce ele nu priveau. Cecilia nu a părut surprinsă sau îngrozită de mărturisire. Este foarte înspăimântător, a fost de acord. Pierderea cuiva drag face ca totul să pară fragil, ca și cum s-ar putea sparge din nou în orice moment. A privit cioburile de pe jos. Ca vaza asta. Cele 3 fete o observau ca și cum nu ar fi auzit niciodată un adult vorbind așa. Ce ziceți să mă ajutați să strângem aceste bucăți? Cu grijă să nu vă răniți degețelele. Apoi le putem păstra într-o cutiuță specială. Ce s-a spart nu mai revine la fel ca înainte, dar poate fi păstrat cu drag. Spre uimirea lui Edward, Elena i-a întins mâna Ceciliei, care a ajutat-o să ocolească cioburile. În câteva minute, cele 4 strângeau cu grijă bucățile de vază, punându-le într-o batistă pe care Cecilia a scos-o din geantă. Vei rămâne?" a întrebat Beatrice, privind-o în sfârșit direct pe vizitatoare. Cecilia l-a privit pe Edward, care stătea în picioare în ușă, observând scena ca și cum ar fi fost un intrus în propria sa casă. S-a trezit dând din cap, aproape fără să-și dea seama. Da, Cecilia a zâmbit fetelor. Cred că voi rămâne. Când le-au lăsat pe fete în grija doamnei Ivona, pentru a putea termina interviul formal, Edward a simțit că trebuia să spună ceva, dar nu găsea cuvintele. În birou și-a adunat în cele din urmă curajul. Nu am văzut niciodată pe nimeni să se descurce cu ele așa. Cecilia și-a așezat caietul colorat în poală. Nu este nimic extraordinar, domnule Albu. Trebuie doar să ascultăm ce spun ele cu adevărat, chiar și atunci când folosesc alte cuvinte sau când sparg vaze. Edward a simțit greutatea tuturor lunilor în care evitase să-și asculte cu adevărat fiicele, de teama de a nu ști ce să facă cu durerea lor, o durere care o oglindea pe a sa. Salariul este mai mare decât cel anunțat de agenție, a spus el brusc, și veți avea liber doar un weekend pe lună la început. Fetele, ele au nevoie de consistență. Înțeleg, pot începe chiar astăzi, dacă preferați. Edward a clipit, surprins. Nu aveți nevoie de timp să vă aranjați lucrurile? Am adus o valiză mică, este afară cu șoferul dumneavoastră. Mi-am imaginat că, dacă aș fi acceptată, ar fi mai bine să încep imediat. Din câte am înțeles, fiicele dumneavoastră au așteptat prea mult timp ajutor. Simplitatea și determinarea acelei femei l-au luat prin surprindere. Doamna Ivona vă va arăta camera. Este pe același coridor cu al fetelor. Mulțumesc pentru oportunitate, domnule Albu. S-a ridicat, întinzându-i mâna. Promit să fac tot posibilul pentru fiicele dumneavoastră. Când i-a strâns mâna, a simțit o ciudată certitudine că era ceva special la acea femeie simplă, cu caietul ei colorat și felul ei direct de a vorbi. În acel moment, nu-și putea imagina cât de mult Cecilia Rădulescu va transforma nu doar viața fiicelor sale, ci și pe a sa. În aceeași seară, când s-a întors târziu de la birou, Edward a fost surprins să nu audă corul obișnuit de plânsete și țipete ale fiicelor. A urcat scările în grabă, îngrijorat de liniștea neobișnuită. Trecând pe coridor, a văzut ușa camerei tripletelor întredeschisă. Înăuntru, sub lumina blândă a unei veioze, Cecilia stătea pe jos între paturile fetelor, citind o carte cu o voce melodioasă și calmă. Și atunci micuța pasăre a înțeles că, chiar dacă mama ei nu mai era acolo să o protejeze, ea nu va fi niciodată cu adevărat singură. Stelele de pe cer vor fi mereu ochii ei, vântul va fi mereu șoapta ei, iar căldura soarelui va fi mereu îmbrățișarea ei. Edward s-a oprit în ușă, observându-și fiicele complet absorbite de poveste. Pentru prima dată în aproape un an, chipurile micuțe nu erau contorsionate de frică sau tristețe, doar atente, curioase, aproape în pace. A simțit o lacrimă scăpând și a șters-o rapid. S-a îndepărtat fără zgomot, nevrând să întrerupă acel moment fragil de normalitate. Coborând scările, a observat că pașii îi erau mai ușori, ca și cum o mică parte din greutatea pe care o purta i-ar fi fost ridicată de pe umeri. Poate, doar poate, Cecilia era răspunsul de care familia lui sfâșiată avea atât de multă nevoie. Domnul George, care trecea prin hol în acel moment, s-a oprit văzându-l pe stăpânul său stând în mijlocul scării.
Vreo problemă, domnule?" Edward a privit vechiul șofer care servise fidel familia încă înainte de nașterea tripletelor. Nu, George, pentru prima dată după mult timp, cred că nu este nicio problemă." Șoferul a privit spre etaj, înțelegând. Domnișoara pare diferită de celelalte, nu-i așa? Are un fel simplu, dar ferm. Da. Edward a fost de acord, surprins că împărtășea acel moment cu angajatul, ceva ce rar făcea de la dispariția Elizei. Pare să-mi înțeleagă fiicele mai bine într-o zi decât am reușit eu într-un an întreg. Nu vă forțați atât de mult, domnule, și dumneavoastră ați suferit mult. Este greu să ai grijă de durerea altora când a noastră încă sângerează. Edward a dat din cap recunoscător pentru înțelepciunea bătrânului. Poate că era timpul să încerce, chiar și timid, să deschidă unele dintre ușile pe care le încuiase în el însuși. Pentru binele Elenei, Beatricei și Laurei, și poate, doar poate, și pentru binele său. În săptămânile care au urmat, conacul familiei Albu a început să respire din nou. Era ca și cum aerul greu care circula prin coridoare se disipa treptat. Nu că durerea ar fi dispărut, ea continua să fie acolo, în fotografiile întoarse cu fața în jos, în obiectele Elizei neatins în dressingul ei, în tăcerea lui Edward de fiecare dată când cineva menționa ceva care îi amintea de soția sa. Dar acum, cel puțin, mici sunete de viață începeau să apară. Cecilia stabilise o rutină cu triplele. În fiecare dimineață, după micul dejun, ieșeau în grădină pentru ceea ce ea numea salutul zilei. Cele 4 se așezau în cerc pe iarbă, ținându-se de mâini. Și fiecare spunea un lucru pentru care era recunoscătoare în acea dimineață. La început, fetele tăceau, neștiind ce să spună, dar Cecilia nu le presa niciodată. Ea pur și simplu începea. Astăzi sunt recunoscătoare pentru mirosul florilor după ploaia de ieri. Sau, sunt recunoscătoare că am auzit cântecul mierlei de dimineață. În a 5-a zi, Elena a fost cea care i-a surprins pe toți. Sunt recunoscătoare că Beatrice nu a avut coșmar ieri. După aceea, încet și celelalte au început să participe. Laura mulțumea pentru lucruri mici. Prăjitura pe care o făcuse doamna Iulia, povestea pe care o citiseră înainte de culcare. Beatrice, mereu mai introspectivă, mulțumea pentru momente de frumusețe, felul în care lumina intra pe fereastră, desenul pe care îl făcuseră împreună. Nopțile continuau să fie o provocare, dar Cecilia crease un ritual care ajuta. Înainte de a adormi, fiecare dintre fete primea o stea de protecție. Un desen pe care Cecilia îl făcea pe un carton auriu, unde scria un cuvânt specific pentru fiecare. Pentru Elena, curaj. Pentru Beatrice, înțelepciune. Pentru Laura, iubire. Fetele își agățau stelele deasupra patului, iar Cecilia le explica că, în timp ce dormeau, stelele le vor proteja visele. Și dacă totuși vin coșmarurile? A întrebat Laura cu ochii mari. Atunci voi fi aici, a promis Cecilia, le voi alunga pe toate. Și se ținea de cuvânt. În primele săptămâni dormea într-un fotoliu între paturile fetelor, mereu atentă la cel mai mic semn de neliniște. Când una dintre ele începea să se agite în somn, Cecilia era deja acolo șoptind cuvinte liniștitoare, ținând o mânuță, alungând terorile nopții înainte ca acestea să se poată instala. Edward observa aceste transformări ca un om care vede soarele după o iarnă lungă, cu neîncredere și speranță amestecate. În rarele dimineți în care lua micul dejun acasă, observa micile schimbări. Laura, care nu se mai ghemuia la fiecare zgomot, Beatrice, care revenise să-și răsfoiască cărțile cu interes, Elena, care încetase să mai spargă lucruri pentru a-și exprima furia. Încă erau copii traumatizați, dar erau copii care, pentru prima dată după mult timp, păreau să găsească mici momente de pace. Doamna Ivona, guvernanta care inițial o privise pe Cecilia cu neîncredere, acum o trata cu respect tăcut. Doamna Iulia, bucătăreasa, zâmbea văzând farfuriile fetelor întorcându-se goale de la masă. Domnul George, mereu observator, comenta cu ceilalți angajați că lumina se întoarce în ochii micuțelor. Într-o noapte deosebit de dificilă, când o furtună puternică se abătea peste București, Laura s-a trezit țipând. Chiar înainte ca Cecilia să poată ajunge la ea, Edward era deja în cameră, alergând de la biroul unde lucra până târziu. Pentru un moment, cei 2 adulți s-au privit, surprinși de prezența celuilalt. Tată! Laura și-a întins brațele, încă tremurând. Edward a ezitat doar o secundă,
înainte de a se apropia și de a-și îmbrățișa fiica, ceva ce rar făcea de la dispariția Elizei. A simțit corpul mic tremurând împotriva lui și a avut o sclipire dureroasă despre cum se distanțase emoțional de propriile fiice, de teama de a nu ști cum să gestioneze o durere care o oglindea pe a sa. A fost doar un tunet, fiică, a șoptit el în părul ei. Doar zgomot nu te poate răni. Știu, Laura a pufnit, dar în vis zgomotul te lua și pe tine. Edward a simțit ca și cum ceva din el s-ar fi rupt. A privit-o pe Cecilia, care rămânea în tăcere, dând spațiu acelui moment între tată și fiică. Nu plec nicăieri, a promis el cu vocea gâtuită. Sunt aici cu voi. Elena și Beatrice, trezite de țipetele surorilor, observau acum scena din paturile lor respective. Edward și-a întins brațele, invitându-le să se alăture îmbrățișării. În câteva secunde era înconjurat de 3 perechi de brațe mici. Căldura acelei îmbrățișări colective era ceva ce nu mai experimentase de atât de mult timp, încât aproape uitase cum era de reconfortantă. Ce ziceți de o poveste?" a sugerat Edward, surprinzându-se pe sine. Cum făceam înainte?" S-a oprit fără a completa fraza, cum făceam înainte ca mama voastră să plece. Dar fetele au înțeles, iar ochii lor au strălucit cu un amestec de surprindere și anxietate. Ce poveste, tată?" a întrebat Beatrice. Edward și-a dat seama că nu știa. Eliza era cea care le spunea mereu povești fetelor. El era tatăl, practic, cel care verifica temele, cel care rezolva probleme concrete. Nu fusese niciodată povestitorul. Cecilia a observat dilema lui și discret i-a împins caietul ei colorat. Edward l-a deschis, găsind pagini și pagini de povești scrise de mână, cu adnotări pe margini. Bun pentru zile de furtună. Ajută cu frica de întuneric. Pentru momente de dor. A ales una intitulată Fetița care a găsit o bucată de cer, marcată ca pentru nopți de furtună. Cu vocea inițial ezitantă, dar câștigând încredere cu fiecare paragraf, Edward a citit povestea despre o fetiță care descoperea că furtunile erau de fapt cerul deschizându-se pentru a arăta că există lumină chiar și în cele mai întunecate momente. Când a terminat, cele 3 fete adormiseră, cuibărite lângă el. Edward a privit-o pe Cecilia, care zâmbea blând. Mulțumesc, a șoptit el. Este locul dumneavoastră, a răspuns ea simplu. Ele au la fel de multă nevoie de dumneavoastră pe cât aveți dumneavoastră de ele. A doua zi, Edward a anulat 2 întâlniri importante pentru a fi prezent la micul dejun. Fetele, surprinse și încântate, au vorbit fără încetare despre planurile lor pentru zi. Activitățile pe care Cecilia le planificase, picnicul pe care îl vor face în grădină dacă vremea se va îmbunătăți. Pot să mă alătur vouă?" a întrebat Edward, ezitant, ca și cum ar fi cerut voie să intre în casa unor străini. Zâmbetele pe care le-a primit în răspuns au fost suficiente. Pentru prima dată în aproape un an, și-a permis pur și simplu să fie prezent, să-și observe fiicele, să reînvețe cine erau ele acum. Elena, mereu cea mai hotărâtă, a arătat desenele pe care le făcuse, toate cu culori puternice și linii decise. Beatrice a împărtășit cartea pe care Cecilia le-o citea, explicând cu seriozitate intriga despre un regat fermecat unde copiii aveau puteri magice. Laura, cea mai afectuoasă, a stat lângă el tot timpul, ocazional sprijinindu-și capul pe brațul lui, ca și cum ar fi vrut să se asigure că el era cu adevărat acolo. În timpul picnicului din grădină, așezat pe o pătură în carouri cu fiicele sale și Cecilia, Edward s-a trezit râzând la o poveste pe care o spunea Laura, cu dramatizările ei tipice exagerate. Sunetul propriului său râs l-a surprins. Era un sunet pe care nu-l mai auzise de atât de mult timp, încât aproape uitase cum era. Cecilia îl observa cu un zâmbet discret, ca și cum ar fi înțeles exact ce se întâmpla în interiorul lui. Seara, înainte de a se retrage, Edward a găsit-o pe Cecilia în bibliotecă, răsfoind o carte veche de povești românești. Pot?" a indicat el fotoliul de lângă ea. Desigur. Pentru un moment au tăcut, doar sunetul paginilor răsfoite între ei. Unde ați învățat să vă descurcați așa cu copiii?" a întrebat Edward în cele din urmă. Nu este doar pedagogia, este diferit. Cecilia a închis cartea gânditoare. Mama mea era profesoară într-o școală rurală. Casa noastră era mereu plină de copii, cei care aveau dificultăți, cei care aveau nevoie de un loc sigur, cei care nu aveau pe nimeni să le asculte poveștile.
Ea m-a învățat că în spatele fiecărui comportament dificil există o nevoie nesatisfăcută. Copiii nu sunt complicați, domnule Albu. Noi suntem adulții, cei care complicăm lucrurile, uitând cum este să fii mic într-o lume prea mare. Edward, a corectat el. Vă rog, spuneți-mi, Edward. Ea a dat din cap, cu un zâmbet ușor. Fetele se simt mai bine, a observat ea. Astăzi, Laura a mâncat tot prânzul, fără să fie nevoie să insistăm. Elena a petrecut toată dimineața fără niciun episod de furie și Beatrice desenează din nou. A spus că vrea să facă o carte de povești. Grație dumneavoastră. Cecilia a clătinat din cap. Nu, grație lor însele. Sunt copii incredibil de puternici și rezilienți. Aveau nevoie doar de cineva care să creadă că pot găsi drumul înapoi. Și acum, cu dumneavoastră reapropiindu-vă, asta nu va face decât să accelereze vindecarea. Edward a simțit un nod în gât. Nu știam cum să le ajut. După ce Eliza, după accident, era ca și cum aș fi înghețat. Știam să fiu executiv, să rezolv probleme la serviciu, dar nu știam cum să fiu tată pentru 3 fete cu inima frântă. Și dumneavoastră aveați inima frântă, a observat Cecilia blând. Și încă o aveți. Observația rostită fără dramatism sau milă l-a lovit pe Edward ca un adevăr pe care îl evitase de luni de zile. Da, avea inima frântă. Și în loc să se ocupe de asta, se îngropase în muncă, distanțându-se emoțional de tot și de toți, inclusiv de fiice, ultimele legături vii pe care le avea cu Eliza. Cred că da, a recunoscut el, cu vocea răgușită. Nu este nimic în neregulă cu asta, a continuat Cecilia, privirea ei blândă, dar directă. Și nu există un termen limită pentru a vindeca acest tip de durere. Dar poate că este timpul ca voi 4 să învățați să trăiți cu ea, în loc să trăiți în ciuda ei. Cum? Vorbind despre Eliza, amintindu-vă de ea, celebrând cine a fost, în loc să-i plângeți doar absența. Edward a simțit o strângere în piept. Ideea de a vorbi deschis despre Eliza, de a aduce amintirea ei în centrul vieții lor, în loc să o țină încuiată ca un secret dureros, era înspăimântătoare și, în același timp, părea singura cale posibilă. Nu știu dacă pot, a mărturisit el. Nu trebuie să fie totul dintr-o dată, a sugerat Cecilia. Putem începe încet, poate o fotografie pe noptiera fetelor, o poveste despre o zi fericită pe care ați petrecut-o împreună, pași mici. Edward a dat din cap, recunoscător pentru înțelegerea ei, pentru felul în care nu-l presa, dar nici nu-i permitea să se ascundă. Mulțumesc, Cecilia, pentru tot ce ați făcut pentru fiicele mele și pentru mine de asemenea. Ea a zâmbit, iar Edward a observat cum acel zâmbet îi lumina întreaga față, transformând trăsăturile ei simple în ceva extraordinar de frumos. Pentru asta sunt aici. În zilele care au urmat, Edward a început să facă schimbări în rutina sa. Ajungea mai devreme de la serviciu, participa la cină cu fiicele, uneori chiar le ajuta să se culce. Într-o sâmbătă după amiază, a surprins pe toți anulând o videoconferință importantă pentru a duce fetele la grădina zoologică, ceva ce Eliza obișnuia să facă. Dacă ați fi pierdut pe cineva important și ar trebui să vă ajutați copiii să facă față acestei pierderi, cum ați acționa? Ați avea curajul lui Edward de a înfrunta durerea sau ați încerca să o evitați? Spuneți-ne în comentarii. În timpul acestei plimbări a avut loc primul mare progres. În timp ce observau maimuțele, Laura a arătat spre un pui care se agăța de mama sa. Mamei îi plăceau foarte mult maimuțele capucin, a comentat ea casual. Ea le imita mereu ca să ne facă să râdem. În loc să schimbe subiectul sau să se retragă, cum ar fi făcut cu săptămâni înainte, Edward a zâmbit. Este adevărat, făcea fața aceea și a imitat expresia comică pe care Eliza o făcea de obicei, provocând râsete celor 3 fete. Spune-ne mai multe lucruri care îi plăceau mamei, a cerut Beatrice, ochii ei strălucind cu un amestec de curiozitate și dor. Și astfel, așezați pe o bancă din grădina zoologică, cu înghețatele topindu-se în mâini, Edward a început să împărtășească mici povești despre Eliza. Cum cânta fals la duș, cum îi plăcea să danseze prin casă, cum vorbea cu plantele din grădină ca și cum ar fi fost oameni. Fiecare poveste era ca o mică fereastră care se deschidea, permițând luminii să pătrundă în camere întunecate de mult timp. Fetele sorbeau fiecare cuvânt, uneori râzând, alteori cu ochii umezi, dar mereu voind mai mult. Edward a realizat că, împărtășind aceste amintiri,
Nu le sporea durerea. Le oferea un dar inestimabil, șansa de a o cunoaște și iubi pe mama pe care o pierduseră atât de devreme. Când s-au întors la conac, epuizați, dar cu o ușurare pe care nu o mai simțiseră de luni de zile, au găsit-o pe Cecilia în grădină, pictând cu acoarele. Văzându-i sosind, a zâmbit, observând imediat schimbarea în energia familiei. "Pare că a fost o plimbare bună," a comentat ea în timp ce fetele alergau să-i arate suvenirurile pe care le cumpăraseră. "A fost," a confirmat Edward, așezându-se lângă ea în timp ce fetele se îndepărtau să se joace. "Am vorbit despre Eliza astăzi, mult, și a fost bine, dureros, dar bine." Cecilia a dat din cap, ca și cum nu s-ar fi așteptat la nimic diferit. Copiii au nevoie de permisiunea de a-și aminti la fel de mult pe cât au nevoie de permisiunea de a merge mai departe. "Ați făcut un pas mare astăzi." "Grație dumneavoastră," a spus Edward, ținându-i scurt mâna înainte de a-și da seama ce făcea. Jenat, și-a retras mâna, dar nu înainte de a observa cât de caldă și puternică era, în ciuda faptului că era mică. Cecilia a roșit ușor, dar și-a păstrat calmul profesional. "Sunt mândră de voi toți, mai ales de dumneavoastră, Edward. Nu este ușor să deschizi uși care au fost încuiate atât de mult timp." În acea noapte, pentru prima dată de la accident, Edward a așezat o fotografie a Elizei în sufragerie, una în care ea zâmbea larg, cu triplele nou-născute în brațe. Fetele au tăcut când au văzut-o, apropiindu-se încet ca și cum s-ar fi temut că imaginea ar putea dispărea. "Era atât de frumoasă," a șoptit Laura. "Și curajoasă," a adăugat Elena. "Cum spui tu mereu, tată." "Și inteligentă," a completat Beatrice. "Ai spus că știa numele tuturor stelelor." Edward s-a așezat în genunchi lângă fiicele sale, cuprinzându-le într-o îmbrățișare. "Era toate acestea și mult mai mult. Și voi trei aveți atât de mult din ea în voi. E ca și cum o parte din ea continuă aici, crescând și devenind mai puternică în fiecare zi." În acea noapte, pentru prima dată în aproape un an, triplele au dormit liniștite, fără niciun coșmar. Edward, trecând prin camera lor pentru a le verifica înainte de a se retrage, a găsit-o pe Cecilia adormită și ea în fotoliul dintre paturi, caietul ei colorat deschis în poală, stiloul încă în mână. Cu grijă să nu o trezească, a acoperit-o cu o pătură ușoară. Pentru un moment și-a permis să o observe, chipul senin, genele lungi, respirația liniștită. Era ceva atât de reconfortant în prezența ei, o forță calmă care părea să umple spațiile goale ale casei, aducând viață acolo unde înainte fusese doar liniște și durere. "Mulțumesc," a șoptit el, înainte de a se retrage în tăcere. Pe coridor a întâlnit-o pe doamna Ivona, care venea și ea să verifice fetele, așa cum făcea în fiecare seară. "Micuțele dorm?" a întrebat guvernanta cu o expresie de speranță reținută. "Da, toate patru," Edward a zâmbit, referindu-se și la Cecilia. Doamna Ivona a dat din cap, iar Edward a observat că erau lacrimi în ochii femeii austera. "E bine să avem din nou viață în această casă, domnule Edward." "Foarte bine." "Da, doamnă Ivona, chiar este bine." În timp ce se îndrepta spre camera sa solitară, Edward și-a dat seama că, pentru prima dată de la accident, se gândea mai mult la prezent și la viitor decât la trecut. Și această percepție, în loc de vină, a adus o senzație de pace pe care nu o mai experimentase de mult timp. Întrebarea a apărut la micul dejun, într-o dimineață de soare deosebit de frumoasă, la 2 luni după sosirea Ceciliei, la conacul familiei Albu. "Tată," a început Elena, cu acel ton hotărât pe care Edward îl recunoștea deja ca un preludiu la ceva important. "Vrem să ne întoarcem la școală." Edward aproape că s-a necat cu cafea. A privit-o pe Cecilia, care părea la fel de surprinsă ca el. Triplele încetaseră să mai frecventeze școala imediat după dispariția mamei. Când devenise clar că nu se puteau concentra, plângeau constant și prezentau comportamente care îi îngrijorau pe profesori. Educația la domiciliu, cu tutorii particulari, fusese soluția temporară. Dar chiar și această alternativă fusese abandonată când fetele refuzau să coopereze cu profesorii. "Sunteți sigure?" a întrebat Edward precaut. "Nu trebuie să vă grăbiți. Putem aduce din nou tutori mai întâi, pentru a vedea cum vă simțiți." Laura a clătinat din cap, buclele ei întunecate, dansând odată cu mișcarea. "Vrem să mergem la școala adevărată, cu alți copii." "Cecilia a spus că trebuie să ne întoarcem în lume," a explicat Beatrice,
privindu-o pe dădacă cu admirație, că nu putem sta ascunse pentru totdeauna. Edward i-a aruncat o privire întrebătoare Ceciliei, care a roșit ușor. Am vorbit despre curaj aseară, a explicat ea, despre cum uneori trebuie să înfruntăm lucruri care ne sperie pentru a putea crește mai puternici. Ca atunci când m-ai ajutat să vorbesc despre mama, a completat Elena. A durut, dar apoi a fost mai bine. Edward a simțit un amestec de mândrie și aprehensiune. Fiicele sale demonstrau o maturitate și un curaj pe care el însuși încă se lupta să le găsească în anumite momente. Dacă asta vreți, voi aranja, a promis el. Vom vizita câteva școli săptămâna aceasta pentru a alege. Chipurițele s-au luminat, un amestec de entuziasm și nervozitate pe care Edward nu-l mai văzuse de mult timp. După micul dejun, în timp ce fetele erau ocupate cu doamna Iulia, învățând să facă prăjituri, Edward a chemat-o pe Cecilia în biroul său. Credeți că sunt cu adevărat pregătite?" a întrebat imediat ce a închis ușa. Pentru a înfrunta alți copii, întrebări despre mamă, toată presiunea socială. Cecilia a reflectat înainte de a răspunde, ceva ce Edward învățase să aprecieze la ea, felul în care nu dădea niciodată răspunsuri impulsive sau doar pentru a-i face pe plac. Sunt mai puternice, da, și dorința a venit de la ele, ceea ce este semnificativ, a ponderat ea. Dar nu va fi ușor. Se vor confrunta cu curiozitate, poate chiar cu insensibilitate din partea altor copii. Însă, cu cât vor rămâne mai mult izolate, cu atât va fi mai dificilă reintegrarea. Edward și-a trecut mâna prin păr, un gest pe care Cecilia îl recunoștea deja ca semn al anxietății sale. Mi-e teamă să nu se rănească. Desigur că vă este, Cecilia a zâmbit blând. Asta vă face un tată bun, dar o parte din a iubi este să le lași să crească, chiar și atunci când doare. Edward a privit-o cu recunoștință. În ultimele luni, Cecilia devenise nu doar o prezență vitală pentru fiicele sale, ci și un sprijin pe care el însuși se baza din ce în ce mai mult. Conversațiile lor nocturne, după ce fetele adormeau, deveniseră un ritual de care el se mândrea în secret. Vorbeau despre copii, desigur, dar și despre cărți, muzică, amintiri din copilărie, vise pentru viitor. Edward nu-și amintea ultima dată când vorbise atât de liber cu cineva. Voi verifica opțiunile de școli chiar astăzi, a decis el. Poate ceva mai mic, mai primitor. Sunt de acord și sugerez ca fetele să participe la decizia finală. Asta le va da un sentiment de control, ceva important după atâtea pierderi involuntare. 3 zile mai târziu, după ce au vizitat 4 școli diferite, triplele au ales în unanimitate institutul Codrul Fermecat, o școală alternativă cu accent pe arte și sprijin emoțional, situată într-o casă veche, înconjurată de copaci seculari. Ceea ce a sigilat decizia a fost prezența unei psihologe școlare specializate în doliu infantil și faptul că existau și alți copii care își pierduseră persoane dragi. Prima săptămână a decurs mai bine decât se aștepta Edward. Fetele se întorceau obosite, dar animate, împărtășind povești despre noi prieteni, activități și descoperiri. Edward și-a reorganizat agenda pentru a fi acasă când ele se întorceau, nerăbdător să asculte fiecare detaliu. În a doua săptămână s-a întâmplat inevitabilul. Edward era într-o întâlnire importantă când a primit apelul de la coordonatorul pedagogic. Elena se implicase într-o ceartă după ce un coleg făcuse un comentariu insensibil despre absența mamei sale. Beatrice se încuiase în baie, într-o criză de plâns, iar Laura era în stare catatonică, refuzând să vorbească sau să se miște. Când Edward a ajuns la școală, a găsit-o pe Cecilia deja acolo. Ea fusese prima contactată, fiind adultul responsabil care ținea telefonul deschis în timpul zilei. Inima i s-a strâns văzând-o pe Elena, așezată rigid pe un scaun cu un bandaj la cot, privirea sfidătoare mascând durerea. Beatrice, încă plângând în hohote, agățată de brațul Ceciliei, și Laura, cea mai îngrijorătoare, cu privirea fixă în gol, ca în cele mai proaste zile după accident. Ce s-a întâmplat exact?" a întrebat Edward pe coordonator, încercând să-și păstreze calmul. Femeia a explicat că în timpul pauzei, un băiat a întrebat-o pe Elena de ce mama ei nu venea niciodată să le ia, ca celelalte mame. Când Elena a explicat că mama ei a decedat într-un accident de avion, băiatul a comentat că probabil nu mai voia să le fie mamă. Elena a reacționat cu o împingere, iar situația a escaladat într-o bătaie. Celelalte două au auzit? A întrebat Edward.
simțind un amestec de furie față de băiat și vină pentru că nu-și pregătise mai bine fiicele pentru acest moment. Din păcate, da, Beatrice a fugit în baie, iar Laura pur și simplu s-a deconectat. Am încercat să le calmăm, dar am crezut că este mai bine să-i chemăm pe responsabili. Edward s-a așezat în genunchi în fața Elenei, care își ținea buzele strânse într-o linie subțire, luptându-se vizibil cu lacrimile. Hei, micuță războinică, a spus el blând, mergem acasă, da? Putem vorbi despre asta mai târziu. A spus că mama nu ne voia. A lăsat Elena în cele din urmă să-i scape, vocea ei tremurând de furie și durere. Știu că nu este adevărat. Mama ne iubea. Nu voia să plece. Desigur că nu voia, a confirmat Edward, trăgând-o într-o îmbrățișare. Băiatul acela nu-ți cunoștea mama. Nu știe despre ce vorbește. În timp ce Edward se ocupa de Elena, Cecilia a reușit să o calmeze pe Beatrice suficient de mult pentru a se ridica. Laura însă continua în starea ei de absență. Nimic din ce spuneau nu părea să o atingă. Cecilia a fost cea care a avut ideea, a pornit Laura. A chemat-o ea așezându-se în genunchi în fața fetiței. Steaua ta de protecție este aici. Poți să o ții. A scos din buzunar o bucată de hârtie împăturită, un desen al stelei aurii care stătea deasupra patului Laurei, cu cuvântul iubire scris în centru. Era doar o copie improvizată, făcută în grabă, dar efectul a fost imediat. Ochii Laurei s-au fixat pe hârtie, mânuțele ei s-au întins să o ia și încet, ca cineva care se trezește dintr-o transă, a început să revină. Vreau să merg acasă. A fost tot ce a spus cu o voce atât de mică încât abia se auzea. În mașină, pe drum spre casă, Edward le observa în oglinda retrovizoare pe fiicele sale tăcute pe bancheta din spate, fiecare pierdută în propria suferință. Lângă el, Cecilia își păstra o expresie calmă, deși el putea vedea îngrijorarea în ochii ei. Cred că a fost o greșeală, a murmurat Edward, suficient de încet pentru ca fetele să nu audă. Poate că este prea devreme. Cecilia a clătinat subtil din cap. Nu a fost o greșeală, a fost un obstacol, iar toate procesele de vindecare au obstacole. Întrebarea este cum le gestionăm. Înapoi la conac, triplele s-au izolat în camera lor, refuzând să coboare pentru prânz. Edward, frustrat și îngrijorat, simțea că tot progresul din ultimele luni fusese pierdut într-un singur moment. Ce facem acum?" a întrebat-o pe Cecilia, în timp ce amândoi erau în bucătărie, pregătind o tavă cu gustări ușoare pentru a le duce fetelor. Mai întâi le dăm spațiu să proceseze ce s-a întâmplat, apoi vorbim și în cele din urmă le ajutăm să găsească o cale de a merge mai departe. Edward admira seninătatea Ceciliei, încrederea ei în proces, chiar și în cele mai dificile momente. Era ca și cum ea putea vedea dincolo de criza imediată, zărind o imagine mai mare pe care el, în anxietatea sa, o pierdea din vedere. Spre seară, când Edward și Cecilia au urcat în cele din urmă cu tava de sandvișuri și suc, au găsit triplele așezate în cerc pe covorul din cameră, vorbind în șoaptă. S-au oprit imediat când adulții au intrat. Putem să ne alăturăm vouă?" a întrebat Cecilia, așezând tava pe măsuța de cafea. Fetele au schimbat priviri, ca și cum s-ar fi consultat în tăcere, înainte de a da din cap. Edward și Cecilia s-au așezat, completând cercul. Vreți să vorbim despre ce s-a întâmplat astăzi?" a întrebat Edward blând. A fost Laura, surprinzător, cea care a vorbit prima. Băiatul acela e prost, nu știe nimic. E un idiot, a corectat Elena, cu bărbia ridicată în sfidare, și l-aș bate din nou. Elena, a început Edward pe un ton de avertisment, dar Cecilia i-a atins ușor brațul, ca și cum i-ar fi cerut spațiu fetelor să-și exprime sentimentele, fără judecată imediată. Știu că mama ne iubea, a spus Beatrice, vocea ei mai puternică decât se aștepta Edward. Am vorbit și ne-am amintit de toate dățile când ne-a spus asta, de cum era fericită când se întorcea din călătorie și ne vedea. Edward a simțit un nod în gât. Era adevărat. Eliza își adora fiicele mai mult decât orice. Călătoriile de afaceri o lăsau mereu angoasată de faptul că era departe de fete, iar întoarcerile ei erau marcate de îmbrățișări lungi și cadouri alese cu drag. Mama voastră vă iubea mai mult decât orice pe lumea asta, a confirmat el cu vocea gâtuită. Și ar fi foarte mândră să vadă cât de puternici ați fost. Chiar și de mine? A întrebat Elena, părând deodată mai mică și mai vulnerabilă. Chiar dacă l-am bătut pe băiat?
Edward a schimbat o privire cu Cecilia înainte de a răspunde. Mama ta ar înțelege de ce ai făcut asta. Ea a fost întotdeauna foarte protectoare cu cei pe care îi iubea. A făcut o pauză, alegând cu grijă cuvintele. Dar ea ne-ar învăța și că există alte moduri de a apăra adevărul fără a folosi pumnii. Moduri care nu ne rănesc pe noi sau pe alții. Elena și-a lăsat privirea în jos, procesând informația. Cum ar fi ce? Cecilia a fost cea care a sugerat: și dacă ați duce la școală ceva special care să arate tuturor cine era mama voastră cu adevărat, ceva care să povestească istoria ei așa cum vreți voi să fie amintită. Ochii fetelor s-au luminat la idee. Putem duce fotografii, a sugerat Laura. Și felicitările pe care le trimitea când călătorea, a adăugat Beatrice. Și să spunem cât de curajoasă era, a completat Elena. În zilele următoare, triplele au lucrat intens la un proiect pe care Cecilia le-a ajutat să-l structureze, un album de amintiri despre Eliza Albu. Edward a contribuit cu fotografii, felicitări și povești, surprinzându-se cât de mult era dispus să împărtășească, lucruri pe care, cu luni înainte, nu le-ar fi putut nici măcar menționa. Coordonatorul pedagogic, sensibil la situație, a sugerat ca fetele să prezinte albumul clasei ca parte a unui proiect despre familii diverse. Băiatul care provocase cearta a fost instruit să-și ceară scuze, iar părinții săi, jenați de comportamentul fiului, au ținut să vorbească cu Edward pentru a-și exprima regretul. Prezentarea albumului a fost un moment catartic pentru triple. În fața colegilor și profesorilor, fiecare a povestit o parte din istoria mamei lor, nu doar cum plecase, ci mai ales cum trăise. Râsul ei contagios, munca ei de arhitectă, pasiunea ei de a ajuta comunități defavorizate cu proiecte de locuințe, dragostea ei pentru familie. Când s-au întors acasă în acea zi, era o ușurare în cele trei pe care Edward nu o mai văzuse de mult timp. A fost incredibil, tată, a povestit Elena, ochii ei strălucind de emoție. Toată lumea ne-a ascultat și profesoara a plâns. 2 fete au venit să vorbească cu mine după, a adăugat Beatrice. Una și-a pierdut bunicul, iar cealaltă tatăl. Au înțeles cum ne simțim noi. Și băiatul prost și-a cerut scuze, a încheiat Laura cu un mic zâmbet. A spus că mama părea foarte drăguță. În acea noapte, după ce fetele adormiseră, mai liniștite și mai încrezătoare ca niciodată, Edward a găsit-o pe Cecilia în grădina din spate, privind stelele. Fără să ceară permisiunea, s-a așezat lângă ea pe banca de lemn. Ai avut dreptate, a spus el după un moment de liniște confortabilă. Nu a fost o greșeală să le trimitem înapoi la școală. A fost un pas necesar. Cecilia a zâmbit fără a-și desprinde ochii de cerul înstelat. Sunt extraordinare fiicele dumneavoastră. Au o forță pe care nici nu-și imaginează că o posedă. Grație dumneavoastră. Cecilia a clătinat din cap. Nu, sămânța acestei forțe a fost mereu acolo. Aveau nevoie doar de un mediu în care să poată înflori din nou. A făcut o pauză. Și dumneavoastră ați fost fundamental în acest proces, Edward. Dispoziția dumneavoastră de a vă înfrunta propria durere, de a onora memoria Elizei în loc să încercați să o ștergeți, asta le-a dat permisiunea să se vindece. Edward a simțit un val de recunoștință atât de intens încât a rămas fără cuvinte pentru un moment. În tăcere, a întins mâna și a atins-o pe a Ceciliei, care se odihnea pe bancă între ei. Spre surprinderea și bucuria sa, ea a întors palma în sus, împletindu-i degetele cu ale sale. Nu știu cum să vă mulțumesc pentru tot ce ați făcut pentru noi, a spus el în cele din urmă. Nu trebuie să mulțumiți. Să vă văd pe voi 4 găsind drumul înapoi spre lumină este recompensă suficientă. Edward a observat cum i-a spus voi 4, incluzându-l în călătoria de vindecare, și a realizat că era adevărat și el se schimba, creștea, învățând să trăiască cu durerea în loc să supraviețuiască în ciuda ei. Au rămas așa, ținându-se de mâini sub cerul înstelat, într-o liniște care spunea mai mult decât ar fi putut exprima cuvintele. Edward nu știa exact ce se năștea între ei, dar simțea că era ceva prețios și fragil, ceva ce merita timp și grijă pentru a înflori pe deplin. În săptămânile care au urmat, rutina școlară s-a stabilizat. Triplele au înfruntat suișuri și coborâșuri, așa cum era de așteptat, dar fiecare mică provocare era depășită cu mai multă încredere. Psihologa școlară lucra cu ele săptămânal,
completând sprijinul emoțional pe care îl primeau acasă. Într-o sâmbătă după amiază, în timp ce fetele se jucau în grădină, Edward a primit un telefon care avea să schimbe cursul vieții lor. Era de la spitalul din Sibiu, informându-l că mama Ceciliei suferise o agravare a stării sale și avea nevoie de o intervenție chirurgicală urgentă. Când Cecilia a primit vestea, chipul ei, de obicei senin, s-a transformat într-o mască de îngrijorare. "Trebuie să merg acolo," a spus ea, ridicându-se deja pentru a-și pregăti o valiză. "Chiar mâine, dacă se poate." "Desigur," a asigurat Edward. "Domnul George o poate duce. Cât timp credeți că va trebui să stați?" Cecilia a ezitat, iar Edward a observat lupta internă pe care o ducea, angajamentul față de Triple versus responsabilitatea față de mama bolnavă. "Nu știu. Operația este complexă. Recuperarea poate dura săptămâni. Poate ar fi mai bine să demisionez și să caut ceva acolo pentru a putea avea grijă de ea în mod adecvat." Panica pe care Edward a simțit-o în fața acestei posibilități l-a surprins prin intensitatea ei. Ideea de a o pierde pe Cecilia, de a-și vedea fiicele pierzând încă o persoană pe care o iubeau, era insuportabilă. "Nu," a spus el cu mai multă fermitate decât intenționa și a îndulcit tonul înainte de a continua. "Adică nu trebuie să luați decizii drastice acum. De ce nu mergeți la Sibiu, evaluați situația și apoi vorbim? Aveți zile libere acumulate, puteți folosi acest timp pentru a fi cu mama dumneavoastră, fără să renunțați la munca de aici." Expresia Ceciliei s-a mai îmblânzit puțin. "Sunteți sigur? Fetele vor înțelege și ne vom descurca aici până vă întoarceți." În dimineața următoare, despărțirea a fost emoționantă. Triplele au îmbrățișat-o pe Cecilia, ca și cum nu o vor mai vedea niciodată, smulgându-i promisiuni că se va întoarce curând. Edward, menținându-și calmul pentru siguranța fiicelor, i-a oferit Ceciliei o îmbrățișare scurtă, dar semnificativă. "Aveți grijă de dumneavoastră," a murmurat el în părul ei. "Și să știți că aveți o familie aici care vă așteaptă." Ochii Ceciliei au strălucit cu lacrimi reținute. "Mulțumesc," a șoptit ea înapoi. În timp ce mașina domnului George dispărea pe poarta conacului, Edward a simțit un gol familiar instalându-se în pieptul său. Dar de data aceasta era diferit. Nu era golul devastator pe care îl simțise după ce o pierduse pe Eliza. Era o absență temporară, plină de speranță și posibilitate. Triplele l-au privit, chipurile lor micuțe reflectând același amestec de tristețe și speranță pe care îl simțea și el. "Se va întoarce, nu-i așa, tată?" a întrebat Laura, vocea ei tremurând ușor. Edward le-a îmbrățișat pe toate trei, strângându-le lângă el. "Da, iubirea mea, se va întoarce." Dar pe măsură ce zilele se transformau în săptămâni, iar apelurile Ceciliei deveneau mai puțin frecvente, o umbră de îndoială a început să se răspândească prin conacul familiei Albu. Operația mamei ei fusese un succes, dar complicațiile ulterioare necesitau îngrijire constantă. Cecilia găsise o asistentă medicală pentru perioadele în care avea nevoie să se odihnească, dar situația generală rămânea incertă. Triplele, inițial înțelegătoare, începeau să arate semne de anxietate. Coșmarurile, care aproape dispăruseră, au revenit, deși mai puțin intense. Elena a avut din nou episoade de furie la școală. Beatrice se refugia din ce în ce mai mult în cărți, vorbind mai puțin. Laura, cea mai sensibilă, plângea cu ușurință. Edward făcea tot posibilul să compenseze absența Ceciliei, reorganizându-și agenda de lucru pentru a fi mai prezent, continuând ritualurile pe care ea le stabilise. Stelele de protecție, cercurile de recunoștință dimineața, poveștile înainte de culcare. Dar toți simțeau că lipsea ceva esențial. Într-o seară, la aproape o lună de la plecarea Ceciliei, Edward a găsit-o pe Laura plângând în tăcere în patul ei. "Ce s-a întâmplat, prințesa?" a întrebat el, așezându-se lângă ea. "Și dacă Cecilia decide să nu se mai întoarcă?" a plâns fetița. "Și dacă ne va uita?" Edward a simțit o strângere în piept. Era o preocupare pe care și el se luptase să o alunge. "Cecilia nu ne va uita, iubirea mea. Ea ține foarte mult la voi. Dar dacă mama ei va avea nevoie de ea pentru totdeauna? Sau dacă va găsi alt loc de muncă acolo? Sau... Laura!" Edward a întrerupt-o blând. "Uneori oamenii pe care îi iubim trebuie să stea departe pentru o vreme. Asta nu înseamnă că au încetat să ne iubească." Fetița l-a privit cu ochii încă plini de lacrimi. "Ți ia mama?"
Întrebarea l-a luat prin surprindere, dar Edward a realizat că era o oportunitate pentru o conversație importantă. Într-un fel, da, mama ta nu a vrut să ne părăsească. A fost ceva ce s-a întâmplat dincolo de controlul ei. Cu Cecilia este diferit pentru că ea se va întoarce, dar dragostea continuă în ambele cazuri. Laura a reflectat un moment. Cecilia a spus că mama ne privește din stele. Crezi că e adevărat? Edward a zâmbit, simțind ochii umezi. Cred că mama ta ar găsi o modalitate de a vă veghea de oriunde ar fi. Era încăpățânată în felul ăsta. Asta a smuls un mic zâmbet de la Laura. Ca Elena. Exact ca Elena. La ieșirea din cameră, Edward le-a găsit pe Elena și Beatrice stând pe coridor, auzind, evident, conversația. Fără să spună nimic, și-a deschis brațele, iar cele două au alergat spre el. În acea noapte a luat o decizie. Mâine, el și fetele vor merge la Sibiu. Era timpul să o aducă pe Cecilia înapoi acasă, sau cel puțin să afle dacă ea mai considera conacul familiei Albu ca fiind casa ei. Sibiu părea desprins dintr-o pictură a României coloniale, case colorate, străzi pietruite, biserici istorice și o atmosferă de liniște care contrasta puternic cu agitația Bucureștiului. Edward conducea încet pe străzile înguste, urmând indicațiile pe care le primise de la Cecilia la telefon. Pe bancheta din spate, triplele priveau pe fereastră, fascinate de acel peisaj atât de diferit de capitală. Aici a crescut Cecilia?" a întrebat Beatrice, uimită de căsuțele colorate. Da, prințesa. Mi-a povestit că locuința familiei ei este la capătul acestei străzi, lângă dealul acela." Edward nu anunțase pe Cecilia despre vizită. Decizia fusese impulsivă, născută atât din dorul fetelor cât și din al său. Un dor care creștea în fiecare zi, transformându-se în ceva ce nu mai putea ignora. În timpul călătoriei de aproape 2 ore, încercase să repete ce va spune când o va vedea, dar toate cuvintele păreau inadecvate. Casa familiei Rădulescu era simplă și primitoare. O construcție modestă în stil colonial, cu pereți albi, ferestre albastre și o mică grădină înflorită în față. Edward a parcat și a respirat adânc înainte de a coborî din mașină. Fetele erau deja nerăbdătoare, descheindu-și centurile de siguranță. Amintiți-vă ce am vorbit, a avertizat Edward blând. Mama Ceciliei este bolnavă, așa că trebuie să fim calmi și blânzi. Cele 3 au dat din cap solemn, reținându-și entuziasmul cu efort vizibil. Laura a fost cea care a sunat la ușă, ridicându-se pe vârfuri pentru a ajunge la ea. S-au scurs secunde lungi înainte să audă pași de cealaltă parte a ușii. Când aceasta s-a deschis în cele din urmă, nu era Cecilia, ci o doamnă în vârstă, cu părul cărunt și un zâmbet blând. Poftiți?" a întrebat ea, privindu-le curios pe cele 3 fete identice și pe bărbatul înalt și bine îmbrăcat. Bună ziua!" s-a prezentat Edward. Sunt Edward Albu, o căutăm pe Cecilia Rădulescu." Chipul doamnei s-a luminat de recunoaștere. Stăpânul lui Ceci, și acestea trebuie să fie faimoasele triple. Intrați. Sunt Margareta, vecină și prietenă a familiei. Ajut cu îngrijirea doamnei Paraschiva în timp ce Ceci a mers la farmacie. Au fost conduși într-o cameră simplă, dar primitoare, decorată cu mobilă veche, bine întreținută și multe fotografii de familie. Triplele s-au interesat imediat de un raft unde erau mai multe cărți și, printre ele, caiete colorate asemănătoare cu cel pe care Cecilia îl purta mereu. Deci dumneavoastră sunteți bărbatul care a furat-o pe Cecilia noastră din Sibiu, a comentat Margareta cu un zâmbet care îi îmblânzea provocarea. Vorbește mult despre dumneavoastră și despre micuțele acestea, ei bine, doar despre ele se aude. Edward a simțit o căldură urcându-i în obraz. Cecilia a fost o binecuvântare pentru familia noastră, a răspuns el sincer. De fapt, am venit pentru că ne-a lipsit foarte mult. Margareta a dat din cap, ca și cum ar fi confirmat ceva ce știa deja. Vă pot oferi o cafea în timp ce așteptați? Cecilia nu ar trebui să întârzie. În timp ce Margareta se îndrepta spre bucătărie, Edward și-a observat fiicele explorând camera, curioase la fiecare detaliu al acelui mediu atât de diferit de al lor. Elena găsise un album de fotografii și îl răsfoia cu interes. Beatrice examina cărțile de pe raft. Laura privea fascinată un mobil de stele artizanal care atârna din tavan. Tată, uite!" a strigat Elena, arătând spre o fotografie din album. E Cecilia mică." Edward s-a apropiat și a văzut o Cecilia de poate 10 ani, cu aceleași bucle întunecate,
ținând un caiet colorat și zâmbind la cameră lângă o femeie care trebuia să fie mama ei, aceiași ochi blânzi, aceeași expresie senină. Era frumoasă de mică, a comentat Laura, privind pe deasupra umărului surorii. Sunetul unei uși deschizându-se i-a făcut pe toți să se întoarcă. Cecilia a intrat purtând o sacoșă de la farmacie și a încremenit văzând camera plină de vizitatori neașteptați. Edward? Fete? Pentru un moment, nimeni nu s-a mișcat. Apoi, ca și cum o vrajă s-ar fi rupt, triplele au alergat spre ea, cuprinzând-o în îmbrățișări și întrebări simultane, aproape răsturnând sacoșa pe care o purta. Edward a rămas unde era, savurând imaginea ei, părul mai liber decât de obicei. Obrajii ușor roșii de căldură, ochii strălucind de surprindere și bucurie. Când fetele au lăsat-o în sfârșit, Cecilia l-a privit pe Edward, o întrebare tăcută în ochii ei. Ne-ai lipsit, a spus el simplu. Un zâmbet i-a luminat fața și, pentru o clipă, a fost ca și cum ar fi fost singuri în cameră. Și voi mi-ați lipsit, în fiecare zi. Margareta a reapărut din bucătărie, rupând momentul. Voi sta cu doamna Paraschiva în timp ce vorbești cu vizitatorii tăi, ceci, a oferit ea cu o privire semnificativă către tânără. Mulțumesc, doamnă Margareta. În timp ce vecina urca în camera unde mama Ceciliei se odihnea, Edward și Cecilia s-au privit din nou, amândoi conștienți că erau multe de spus, dar nu neapărat în acel moment sau în acel loc. Cum se simte mama dumneavoastră?" a întrebat Edward. Zâmbetul Ceciliei a scăzut puțin. Se simte mai bine, dar încet. Operația a fost un succes, dar recuperarea a fost mai dificilă decât ne așteptam. Și dumneavoastră, cum vă simțiți?" Întrebarea, simplă, dar încărcată de o îngrijorare autentică, părea să o ia pe Cecilia prin surprindere. Ochii ei s-au umezit ușor. Obosită, a recunoscut ea, îngrijorată și dor de voi. Triplele, care explorau camera cu curiozitatea tipică vârstei lor, și-au îndreptat atenția spre conversația adulților. Te vei întoarce acasă cu noi?" a întrebat Elena, directă ca întotdeauna. Cecilia a privit-o pe fată cu tandrețe. Nu este atât de simplu, Elena. Mama mea încă are nevoie de mine. Dar și noi avem nevoie, a argumentat Laura cu ochii ei mari implorători. Coșmarurile au revenit. Edward a intervenit punându-i o mână pe umărul Laurei. Fete, vă amintiți ce am vorbit în mașină? Mama Ceciliei este bolnavă și are nevoie de ea acum. Ca noi am avut nevoie de ea când eram triste, a observat Beatrice, cu perspicacitatea ei obișnuită. Cecilia s-a așezat în genunchi pentru a fi la înălțimea fetelor. Exact, Bia. Uneori oamenii pe care îi iubim au nevoie de noi în moduri diferite, în momente diferite. Acum, mama mea are nevoie să fiu aici cu ea. Dar te vei întoarce? A insistat Elena. Înainte ca Cecilia să poată răspunde, au fost întrerupți de o voce slabă venind de pe scară. Cecilia, ai vizite? Toți s-au întors să vadă o doamnă în vârstă, vizibil slăbită, sprijinindu-se de balustradă în timp ce cobora încet treptele, cu doamna Margareta imediat în spate, încercând să o susțină. Mamă, nu trebuia să fii în picioare. Cecilia a alergat să o ajute. Sunt obosită de camera aia și voiam să-ți cunosc copiii. Cu ajutorul Ceciliei și Margaretei, doamna Paraschiva a fost așezată într-un fotoliu în sufragerie. În ciuda fragilității fizice, ochii ei erau vii și atenți, examinându-i cu interes pe vizitatori. Dumneavoastră trebuie să fiți faimosul Edward Albu, a spus ea, cu un zâmbet care amintea de cel al fiicei. Și acestea sunt triplele care i-au furat inima Ceciliei mele. Edward s-a apropiat întinzându-i mâna. Îmi pare bine să vă cunosc, doamnă Rădulescu. Sper să nu vă deranjăm odihna. Nici vorbă. Casa asta are nevoie de mai multă viață. A făcut un gest fetelor să se apropie. Veniți aici, lăsați-mă să vă văd mai bine. Triplele s-au apropiat timid, sub privirea atentă a lui Edward și a Ceciliei. Doamna Paraschiva le-a observat cu fascinație. Atât de asemănătoare, dar atât de diferite, a comentat ea. Tu trebuie să fii Elena, a arătat spre fata care își ținea bărbia mai sus. Tu, Beatrice, a indicat-o pe cea care ținea una dintre cărțile de pe raft. Și tu, Laura? A încheiat privindu-o pe cea care rămânea mai aproape de Edward. Fetele au schimbat priviri surprinse. Cum ați știut? A întrebat Laura uimită. Doamna Paraschiva a zâmbit.
Cecilia mi-a povestit atât de multe despre voi, încât e ca și cum v-aș cunoaște deja. S-a întors spre Edward. Fiica mea are un dar special, știți? L-a avut mereu. Poate vedea ce este în interiorul oamenilor, dincolo de aparențe. Știu. Edward a fost de acord, privindu-o pe Cecilia cu o intensitate care a făcut-o să-și abată privirea, roșind ușor. Mamă, cred că ar trebui să vă odihniți puțin, a sugerat Cecilia, observând semne de oboseală pe chipul mamei. Prostii, avem vizite și în plus, și-a coborât vocea, într-o confidență teatrală pentru triple. Sunt obosită să mă odihnesc. Știți ce înseamnă să stai săptămâni întregi în patul ăla? Fetele au râs, încântate de personalitatea vivace a doamnei. Puteți să ne spuneți povești? A întrebat Beatrice. Cecilia ne spune mereu. Ea a învățat de la mine, știai? Când era mică ca voi, îi spuneam povești în fiecare seară. Doamna Paraschiva a zâmbit fiicei. Fata asta a avut mereu o imaginație bogată. De mică, nota totul în caietele alea colorate. După amiaza a decurs într-o atmosferă de intimitate surprinzătoare, ca și cum acele două familii, atât de diferite în atâtea aspecte, ar fi împărtășit ceva esențial. Doamna Paraschiva, în ciuda fragilității sale, a încântat triplele cu povești din folclorul românesc și amintiri din copilăria Ceciliei. Edward observa, uimit de ușurința cu care fiicele sale s-au conectat cu acea doamnă pe care abia o cunoscuseră. În timpul unui moment în care doamna Margareta a adus fetele să vadă mica livadă din spatele casei, Edward a avut în sfârșit ocazia să vorbească singur cu Cecilia. Mama dumneavoastră este incredibilă, a comentat el. Acum înțeleg de unde vă vine puterea. Cecilia a zâmbit, privindu-și cu afecțiune mama care adormise în fotoliu. Așa a fost mereu, hotărâtă, primitoare, plină de povești și înțelepciune. M-a crescut singură după ce tatăl meu a decedat. Nu a fost niciodată ușor, dar ea nu și-a pierdut niciodată capacitatea de a vedea frumusețea în lucrurile mici. Edward a dat din cap, înțelegând mai bine sursa sensibilității pe care o admira atât de mult la Cecilia. Pare să se simtă mai bine, a observat. Da, dar încă are nevoie de îngrijire constantă. Medicii spun că recuperarea completă ar putea dura luni. Edward și-a adunat curajul pentru întrebarea care îl adusese acolo. Și dumneavoastră, Cecilia? Care sunt planurile dumneavoastră? Ea a oftat privindu-și propriile mâini. Nu știu, Edward. Inima mea este împărțită. Îmi iubesc munca cu fetele, a ezitat roșind ușor, iubesc să fiu cu voi, dar nu pot să-mi abandonez mama acum. Și dacă nu ar trebui să alegeți? A întrebat Edward, mintea lui formulând rapid o posibilitate pe care o considerase încă de la călătorie. Cecilia l-a privit confuză. Cum adică? Și dacă am aduce-o pe mama dumneavoastră la București? Avem suficient spațiu în conac. Ar putea avea o cameră la parter cu îngrijire medicală non-stop, cei mai buni medici. Surpriza de pe chipul Ceciliei era evidentă. Edward, eu nu pot accepta așa ceva. Ar fi un deranj enorm pentru dumneavoastră, pentru fete. Un deranj? A clătinat el din cap cu un zâmbet ușor pe buze. Cecilia, dumneavoastră ne-ați transformat viețile. Ați adus lumina înapoi într-un loc care trăia în umbră. Fetele au nevoie de dumneavoastră. Și eu... A ezitat, adunându-și curajul. Eu am descoperit că și eu am nevoie. Ochii ei s-au mărit, iar Edward a realizat că poate spusese mai mult decât intenționa în acel moment, dar era prea târziu să se retragă. Ce spuneți, Edward? Spun că ați devenit esențială pentru noi, pentru mine, și că vreau să găsesc o soluție care să vă permită să aveți grijă de mama dumneavoastră, fără să fie nevoie să alegeți între familia dumneavoastră de sânge și... A făcut o pauză, alegând cu grijă cuvintele, și familia pe care ați ajutat-o să o reconstruiască. Înainte ca Cecilia să poată răspunde, au fost întrerupți de întoarcerea tripletelor, entuziasmate de fructele pe care le culeseseră din livadă. Momentul a trecut, dar ceva se schimbase între ei. Un adevăr fusese spus chiar dacă parțial și nu putea fi ignorat. Când a venit timpul să plece, despărțirile au fost emoționante. Triplele au îmbrățișat-o pe doamna Paraschiva ca și cum o cunoșteau de ani de zile, promițând să se întoarcă pentru a asculta mai multe povești. Doamna, vizibil obosită, dar fericită, a ținut mâinile lui Eduard între ale sale. Mulțumesc că mi-ați adus puțin din noua viață a fiicei mele, a spus ea,
cu o înțelepciune în privire care părea să vadă dincolo de cuvinte. Aveți grijă de ea. Intenționez, a răspuns Edward cu o sinceritate care l-a surprins. În momentul despărțirii de Cecilia, fetele abia își puteau reține lacrimile. Întoarce-te curând, a implorat Laura. Îți păstrăm stelele, a promis Beatrice. Și nu am mai bătut pe nimeni, a adăugat Elena, stârnind zâmbete de la toți. Când a fost rândul lui Eduard, cuvintele păreau inadecvate. În schimb, a îmbrățișat-o, o îmbrățișare lungă și semnificativă, în care a încercat să transmită tot ce nu era încă pregătit să spună. Gândiți-vă la ce am vorbit, a șoptit el înainte de a se îndepărta. Vă rog. În timpul călătoriei de întoarcere la București, fetele au alternat între ațipeli și conversații animate despre doamna Paraschiva, Sibiu, și cât de frumos ar fi dacă bunica Chiva, cum o numeau deja, ar veni să locuiască cu ei. Eduard le ascultă, uimit de capacitatea infantilă de a primi noi posibilități, fără complicațiile și nesiguranțele pe care adulții le impun adesea. În zilele care au urmat, Eduard a luat măsuri practice. A consultat specialiști medicali despre starea doamnei Paraschiva și despre fezabilitatea transferului ei la București. A adaptat una dintre camerele de oaspeți de la parter, făcând-o accesibilă și confortabilă. A căutat servicii de îngrijire medicală la domiciliu de înaltă calitate. Triplele au participat activ la pregătiri, desenând postere de bun venit, separând cărți din bibliotecile lor pentru noua bibliotecă a bunicii Chiva și chiar exersând rețete simple cu doamna Iulia pentru când mama Ceciliei va fi flămândă. La o săptămână după întoarcerea de la Sibiu, Eduard a primit un telefon de la Cecilia. Am vorbit cu mama despre propunerea dumneavoastră, a spus ea fără preambul după salutările inițiale. Și Eduard și-a ținut respirația. A refuzat. Eduard a simțit inima îi se afundă. Înțeleg. Ei bine, era doar o idee și... A refuzat, Cecilia l-a întrerupt, pentru că a spus că nu vrea să fie o povară pentru nimeni, dar o cunosc suficient de bine pentru a ști că moare de curiozitate să cunoască Bucureștiul. Și sincer, Eduard, resursele medicale de acolo sunt mult mai bune decât aici. Atunci, dacă propunerea încă este valabilă, cred că o putem convinge, mai ales dacă aduceți fetele să ajute la persuasiune. Ușurarea pe care Eduard a simțit-o a fost atât de intensă încât a trebuit să se așeze. Când putem merge? 3 zile mai târziu, Eduard, triplele și chiar doamna Ivona, care insistase să-i însoțească pentru a evalua nevoile noului locatar, erau înapoi la Sibiu. De data aceasta însă nu au mers prin surprindere. Cecilia și doamna Paraschiva îi așteptau, casa aranjată pentru vizita specială. Triplele pregătiseră o prezentare elaborată despre de ce bunica Chiva ar trebui să vină să locuiască cu noi, completată cu desene, statistici inventate. Nivelul de fericire crește cu 200% cu bunici în casă și promisiuni solemne de bună purtare și ajutor constant. Doamna Paraschiva a ascultat totul cu atenție, râzând la părțile amuzante și emoționându-se la desenele pe care fetele le-au făcut cu ea alături de noua familie. La final, s-a prefăcut că se gândește serios înainte de a anunța, cu o sclipire jucăușă în ochi. Ei bine, cu argumente atât de convingătoare, cum aș putea spune nu? Dar cu o condiție, să mă vizitați în fiecare zi, chiar și atunci când sunt morocănoasă. Fetele au explodat de bucurie, îmbrățișând-o pe bătrână cu un entuziasm care a făcut-o pe Cecilia să se teamă pentru stabilitatea mamei sale proaspăt operate. Doamna Ivona și doamna Paraschiva s-au înțeles imediat, discutând aranjamente practice cu o eficiență pe care doar femeile cu decenii de experiență în administrarea gospodăriei o puteau demonstra. Cred că tocmai am fost martori la o alianță puternică, a comentat Eduard în șoaptă Ceciliei, în timp ce le observau pe cele două doamne dezbătând cele mai bune metode de organizare a medicamentelor. Asta mă sperie puțin, a râs Cecilia. Nu știu dacă conacul este pregătit pentru 2 matriarhe. Conacul va supraviețui, a răspuns Eduard, mai serios decât intenționa. De fapt, cred că în sfârșit va deveni o adevărată casă. Cecilia l-a privit cu o intensitate care i-a accelerat inima. Mulțumesc, Eduard, pentru toate acestea, pentru că ați deschis nu doar casa, ci și viața dumneavoastră pentru mama mea, pentru noi. Voi v-ați deschis inimile pentru noi mai întâi, a răspuns el simplu,
Doar ne revanșăm. A durat 2 săptămâni să organizeze mutarea. Medicul doamnei Paraschiva a trebuit să aprobe transferul. Documente au fost pregătite, bunuri selectate. Cecilia a petrecut zile întregi catalogând amintirile casei în care a crescut, hotărând ce să ia și ce să păstreze. Era sfârșitul unui capitol și începutul altuia, un proces dulce-amar pe care Eduard îl înțelegea intim. Când a sosit în sfârșit ziua, caravana care a plecat din Sibiu includea nu doar pe Eduard, Cecilia și doamna Paraschiva, ci și cutii cu fotografii, cărți vechi, mobilul de stele pe care Laura îl admirase și caietele colorate de povești pe care Cecilia le scrisese de-a lungul vieții. Recepția la conacul familiei Albu a fost călduroasă. Doamna Iulia pregătise mâncărurile preferate ale doamnei Paraschiva, bazându-se pe informații meticulos colectate de Beatrice. Domnul George adaptase grădina pentru a include câteva dintre plantele medicinale pe care bătrâna le cultiva în Sibiu. Triplele îi decoraseră camera cu desene, flori și o banderolă care proclama: "Bun venit în familia noastră, bunica Chiva!" În zilele care au urmat, conacul a căpătat o nouă energie. Doamna Paraschiva, în ciuda fragilității sale fizice, radia o vitalitate spirituală care îi contagia pe toți. Triplele petreceau ore întregi cu ea, ascultând povești, învățând să brodeze, descoperind cântece vechi pe care propria lor mamă nu avusese niciodată timp să le predea. Doamna Ivona și doamna Iulia o includeau în conversațiile lor, valorificând înțelepciunea ei practică și rețetele tradiționale. Chiar și domnul George, de obicei rezervat, îi căuta compania în după amiezile de duminică, jucând dame pe verandă, în timp ce discutau despre schimbările la care fuseseră martori de-a lungul vieții lor. Cecilia observa aceste transformări cu o recunoștință liniștită, eliberată în sfârșit de sfâșierea dintre cele două familii ale sale. Eduard, la rândul său, percepea cum conacul devenise exact ceea ce doamna Ivona spusese: o adevărată casă, plină de viață, râsete și chiar micile conflicte care apar atunci când oameni reali împărtășesc spații și sentimente. La o lună după sosirea doamnei Paraschiva, într-o seară în care triplele dormeau deja și casa era liniștită, Eduard a găsit-o pe Cecilia în grădină, așezată pe aceeași bancă unde împărtășiseră atâtea conversații semnificative înainte de plecarea ei la Sibiu. Fără să ceară permisiunea, s-a așezat lângă ea. "La ce te gândești?" a întrebat el, observându-i profilul sub lumina blândă a lunii. "La cum viața ia cotituri neașteptate," a răspuns ea cu un mic zâmbet. "Am venit la București în căutarea unui loc de muncă care să-mi permită să o ajut financiar pe mama. Și acum, iată-ne aici. Regreți? Nici măcar o secundă." Ea s-a întors să-l privească. "Și dumneavoastră? Regretați că ați primit încă 2 persoane în casa dumneavoastră?" Eduard a clătinat din cap. Casa asta era goală, Cecilia, chiar și cu fetele, cu angajații, cu toată mobila scumpă și obiectele de valoare. Era goală pentru că îi lipsea viața, iubirea. Voi ați adus asta înapoi. Liniștea care a urmat era încărcată de emoții nespuse. Eduard și-a adunat curajul, același curaj pe care îl învățase de la fiicele sale, care își înfruntaseră fricile și durerile cu o onestitate pe care adulții o pierdeau adesea. "Cecilia, trebuie să vă spun ceva ce simt de luni de zile, dar nu am avut curajul să admit nici măcar mie însumi." Ea l-a privit, ochii ei reflectând lumina lunii. "Știu, Eduard." "Știți?" "Știu, pentru că simt la fel." Simplitatea acelei confesiuni, atât de tipică Ceciliei, l-a făcut pe Eduard să zâmbească. Fără alte cuvinte, i-a atins blând fața, ca și cum s-ar fi temut că ea ar putea dispărea sub degetele sale. Când buzele lor s-au întâlnit, a fost ca o recunoaștere a ceva ce exista deja, nu un început, ci o continuare. "Mi-e frică," a mărturisit Eduard când s-au despărțit, "să nu trădez memoria Elizei, să nu confund recunoștința cu iubirea, să nu fiu nedrept cu dumneavoastră." Cecilia și-a pus mâna peste a lui. "Inima umană are o capacitate infinită de a iubi, Eduard. Nu este o trădare să onorezi trecutul în timp ce îmbrățișezi prezentul. Și în ceea ce privește confundarea recunoștinței cu iubirea," a zâmbit ea, "cred că iubirea adevărată include întotdeauna recunoștința. Recunoștința pentru că existi, pentru că ești acolo, pentru că ești exact
Cine ești? Fetele, a început el. Știu, a completat Cecilia. Copiii știu mereu, cu mult înainte de noi. Elena m-a întrebat săptămâna trecută dacă voi fi noua mama a lor. Edward și-a mărit ochii. Și ce ați răspuns? Am spus că nimeni nu o va înlocui vreodată pe Eliza, că ea va fi mereu mama lor, dar că dacă într-o zi voi mă veți accepta ca parte a familiei, mă voi considera cea mai norocoasă persoană din lume, pentru că voi putea să le iubesc și să am grijă de ele, nu ca o înlocuitoare, ci ca cineva care le are și ea în inimă. Edward a simțit ochii umezi. Și ce a spus? A spus super și a fugit să le spună surorilor. A râs Cecilia. Foarte Elena asta. În acea noapte, când Edward s-a retras în cele din urmă, s-a oprit în fața fotografiei Elizei din sufragerie. Pentru un lung moment a privit chipul zâmbitor al femeii care fusese prima lui iubire, mama fiicelor sale, o parte esențială a ceea ce era el. Sper că ești de acord, a șoptit el. Nu te uităm. Nu am putea niciodată, dar învățăm să trăim din nou și cred că ți-ar plăcea asta. O briză ușoară a intrat pe fereastra întredeschisă, mișcând ușor perdelele. Edward a zâmbit, alegând să interpreteze acea mică mișcare ca un răspuns. În dimineața următoare, la răsăritul soarelui, Edward a luat o decizie. A telefonat la biroul său, anulând toate angajamentele zilei. Apoi a mers în camera tripletelor, unde le-a găsit încă adormite, pașnice în paturile lor, stelele de protecție ale Ceciliei, atârnând deasupra căpșoarelor lor. Cu grijă să nu le trezească, s-a așezat în fotoliul pe care Cecilia îl ocupa de obicei în primele nopți, când coșmarurile erau încă frecvente, și a observat fiicele dormind și s-a gândit la tot ce depășiseră împreună, la călătoria pe care o parcurseseră de la acea zi fatidică în care Eliza plecase. Nu fusese ușor. Încă existau zile dificile, momente de dor intens, lacrimi neașteptate. Dar acum existau și bucurie, râsete, speranță. Un echilibru care părea imposibil cu un an înainte. Când fetele au început să se trezească, una câte una, el era acolo, primindu-le cu o îmbrățișare, ajutându-le să se pregătească pentru zi. Tată, de ce ești acasă atât de devreme? A întrebat Laura, surprinsă, dar fericită. Pentru că astăzi este o zi specială, a răspuns el misterios. Avem o plimbare planificată. Triplele au schimbat priviri animate. Unde mergem? Surpriză, dar mai întâi micul dejun. În bucătărie le-au găsit pe Cecilia și doamna Paraschiva deja la masă. Edward a schimbat o privire complice cu Cecilia, care a zâmbit în răspuns. După micul dejun a anunțat: astăzi vom face un picnic special, cu toții. Locul ales era un parc liniștit pe malurile lacului Herăstrău, unul dintre locurile preferate ale Elizei din București. Edward evitase locul de la accident, dar acum simțea că era timpul să-l resemnifice. Nu ca un spațiu de pierdere, ci ca un loc unde noi amintiri puteau fi create în timp ce cele vechi erau onorate. Sub umbra generoasă a unui copac bogat, au întins pături colorate și-au aranjat mâncarea pe care doamna Iulia o pregătise cu drag. Triplele alergau pe gazon, urmărind fluturi și culegând mici flori sălbatice. Doamna Paraschiva, instalată confortabil într-un scaun pliant special, observa totul cu un zâmbet senin. Este un loc frumos, a comentat ea. Soția dumneavoastră avea bun gust. Da, avea. Edward a fost de acord fără disconfort. Era eliberator să poată vorbi despre Eliza așa, cu afecțiune, dar fără durerea sfâșietoare care însoțise înainte fiecare amintire. Într-un moment de liniște, în timp ce Cecilia o ajuta pe Laura să facă o coroniță de flori, Edward le-a chemat pe triple mai aproape. Așezate în cerc, ca în ritualul matinal pe care Cecilia îl instituise, fetele l-au privit pe tatăl lor cu curiozitate. Am ceva important să vă întreb, a început Edward, simțind inima accelerând. Știți că familia noastră s-a schimbat mult de când mama a plecat. Am avut momente foarte dificile, dar acum ne găsim drumul înapoi spre fericire. Cele trei au dat din cap solemn. O mare parte din această schimbare a fost sosirea Ceciliei și acum a doamnei Paraschiva în viețile noastre. Ele au adus ceva special înapoi în casa noastră, în inimile noastre. Ele ne-au ajutat să nu ne mai fie atât de frică, a comentat Beatrice, cu sensibilitatea ei obișnuită. Exact. Și, așa cum ați observat deja, Cecilia a devenit foarte importantă pentru mine, la fel cum este și pentru voi.
Îți place de ea, și-a afirmat Elena directă ca întotdeauna. Cum îți plăcea de mama? Edward a înghițit în sec, admirând percepția fiicei sale. Da, Elena, este diferit, pentru că fiecare persoană este unică, dar da, o iubesc pe Cecilia. Și voiam să știu dacă ați fi de acord, dacă aș cere-o să rămână cu noi, nu doar ca de dacă, ci ca parte permanentă a familiei noastre. Cele trei s-au privit ca și cum ar fi conferențiat în tăcere acea comunicare misterioasă pe care o împărtășeau de la leagăn. Laura a fost cea care a răspuns, vocea ei blândă, dar hotărâtă. Mama va fi mereu mama noastră, dar Cecilia poate fi a doua noastră mamă? Mama de suflet? Edward a simțit ochii umezi. Dacă voi și ea vreți asta, da. Și o putem numi pe doamna Paraschiva bunică pentru totdeauna? A vrut să știe Beatrice. Desigur că puteți. Elena, care rămăsese gânditoare, a vorbit în cele din urmă. Cred că mama ar fi fericită. Ea spunea mereu că avem nevoie de multă iubire, iar Cecilia are multă iubire de dat. Edward le-a îmbrățișat pe fiicele sale, profund recunoscător pentru înțelepciunea pe care o găseau în sufletele lor tinere, pentru capacitatea de a primi noul fără complicațiile și nesiguranțele pe care adulții le impun adesea. Deci am binecuvântarea voastră? A întrebat el pe jumătate glumind, pe jumătate serios. Ai, au răspuns cele trei în cor. Edward s-a ridicat, nervos, dar hotărât. S-a apropiat de Cecilia, care observase conversația de la distanță, respectând momentul familial. Cecilia, a chemat-o el, întinzându-i mâna pentru a o ajuta să se ridice. Am ceva să vă întreb. Ea i-a acceptat mâna privindu-l cu acei ochi care păreau mereu să vadă dincolo de suprafață până la esența lucrurilor. Da? Edward a respirat adânc. Nu repetase un discurs, preferând să se bazeze pe onestitatea simplă care caracterizase mereu relația lor. Ați intrat în viețile noastre într-un moment de întuneric, fără mari promisiuni sau declarații, doar oferind prezență, înțelegere și iubire autentică. Ați transformat casa noastră într-un cămin din nou, nu ștergând trecutul, ci învățându-ne să-l integrăm într-un nou prezent. A făcut o pauză, adunându-și curajul să continue. Fetele și eu am vorbit și am realizat ceva ce, în adâncul sufletului, cred că am știut mereu. Sunteți deja parte din familia noastră, nu pentru că locuiți cu noi sau pentru că aveți grijă de fete, ci pentru că ocupați un spațiu în inimile noastre pe care doar dumneavoastră ați putea să-l umpleți. Lacrimile au început să-i curgă pe fața Ceciliei, dar ea zâmbea, un zâmbet luminos pe care Edward îl învățase să-l iubească profund. Cecilia Rădulescu, a continuat el așezându-se în genunchi în fața ei, ați accepta oficial să deveniți parte din familia noastră, nu ca angajată, nu ca prietenă, ci ca parteneră, tovarășă, conavigatoare în această călătorie pe care o numim viață? Triplele, care se apropiaseră în tăcere, îi înconjurau acum pe cei doi, expresiile lor expectante. Chiar și doamna Paraschiva se apropiase, sprijinită în baston, ochii ei strălucind de emoție. Edward, a răspuns Cecilia cu vocea gâtuită. Din prima zi, când am intrat în acel conac tăcut și am întâlnit trei fete cu priviri triste și un tată cu inima frântă, am știut că am găsit ceva special. Nu știam atunci că era o familie, familia mea. Da, accept, cu toată inima. Triplele au izbucnit în țipete de bucurie, îmbrățișându-i pe cei doi adulți cu atâta entuziasm, încât aproape i-au răsturnat. Doamna Paraschiva observa scena cu lacrimi în ochi, murmurând o rugăciune de recunoștință. Avem un cadou, a anunțat Elena, alergând să caute ceva ce ascunseseră în coșul de picnic. S-a întors cu un plic colorat pe care i l-a înmânat Ceciliei cu mândrie. Înăuntru era un desen făcut de cele trei, o reprezentare simplă, dar emoționantă a familiei extinse. Edward, Cecilia, Elena, Beatrice, Laura și doamna Paraschiva, toți ținându-se de mâini sub un cer înstelat. Și strălucind mai puternic printre stele, o figură care o reprezenta clar pe Eliza, zâmbindu-le tuturor. E mama care ne privește, a explicat Beatrice. Cecilia a spus că oamenii pe care îi iubim nu ne părăsesc niciodată complet. Cecilia a strâns desenul la piept, incapabilă să-și rețină lacrimile. Este perfect, a șoptit ea, absolut perfect. În acea după-amiază, în timp ce soarele începea să apună peste lac, aruncând reflexii aurii în apă, familia nou formată a rămas unită, împărtășind povești, râsete și planuri pentru viitor.
Nu era un final fericit, era un nou început, construit pe fundații de pierdere, iubire, curaj și speranță. Și undeva, poate printre stelele care începeau să apară pe cer, Eliza zâmbea. Dragi ascultători, sperăm că povestea lui Edward, Cecilia și a micuțelor triple v-a atins inima. Pentru a urmări mai multe narațiuni ca aceasta, avem o listă de redare specială cu povești la fel de emoționante care explorează căile vindecării și ale unui nou început. Găsiți-o făcând click în stânga acestui videoclip. Dacă această poveste v-a stârnit emoții, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să lăsați un like. În fiecare zi aducem noi povești care celebrează reziliența umană și capacitatea de a găsi lumină chiar și în cele mai întunecate momente. Spuneți-ne în comentarii care a fost partea care v-a atins cel mai mult inima și din ce regiune a României ne urmăriți. Participarea dumneavoastră este ceea ce ne motivează să continuăm să împărtășim aceste povești de iubire, depășire și speranță